Tuturor, bine v-am găsit la un nou videoclip din seria noastră de GTA San Andreas. În primul rând îmi pare extrem de rău faptul că episodul trecut nu mă auzeam deloc bine. Aveam sunetul dat foarte jos și nu mă auzeam mai deloc. Și îmi cer scuze pentru asta, nu o să se mai întâmple. Uite, sună telefonul. Mai au ce glanțe. Taci mă din gura avea. Am aici o minge de basket? Vreau să dau și un slam dunk. Ar trebui să am o minge de basket. Unde e? Este aici și nu o văd eu? În fine. Ce faci? Sei, unde e? Mă, da, mă duc la Rider. Rider. Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Bun. Să vedem unde trebuie. Cred că va trebui să mergem să îmi fac o nouă frizură. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. Mamă, ce bine au și-o curbele. Dacă n-aș fi lovit-o, eram cel mai fericit. Oh, fiți atenți, fiți atenți, fiți atenți. Like a boss. Yeah, okay. Thanks, homie. De câți bani? Am puțin bani. Ce sunt ăia? Ăia sunt bani, măcar 350. Ia uite, mă recunoaște și bărbosul. Ia să vedem ce frizuri pot să-mi fac. Ia, cum arată asta? Vai. Ia așa, cu barbă. Ooleu. Ia, mai bine o mustață. Da, hai să... Ba nu, nu pe asta. Oh my god. Nimic nu găsește aici. Lasă mustață. Da, mustață. E ciudat totuși, mă duc la frizărie și mă găsesc cu o mustață. Uite și pe ăsta, pe CJ. Are boxerii foarte sus. Lose weight and eventually energy. Checkpoint. Uite, bă, ce era să mă omoare poliția. Am aflat, de fapt nu am aflat. Știu că dacă mănânci foarte mult, ăla va vomita. Dar o să încercăm asta în altă zi. Și așa, acum e prea gras. Așa, numai 2. Am mâncat și noi puțin și vedem ce mai trebuie să facem. Oh my god, nu este nimeni în restaurant. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster.
Run! Ce fețe au și ăștia pentru GTA San Andreas. Parlor's no pushover. What you waiting for? La fix am plecat. Back to the grove, motherfucker. Mai luăm încă o curbă. Niu. Aoleu, ce voce am avut. Acum doar sper că o să mă aud mai bine. Am umblat foarte mult la setări. Și da, sper să mă aud mult mai bine decât episodul anterior. Dar acum sper să nu mă aud prea tare, că e penal. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Alt respect, dar dă și mie rider pentru că mi-ai făcut și mie o frizură nouă. Am și mie niște bani. Ok, dacă opresc acum... Nu, salvez acolo. Bun, deci dacă opresc acum videoclipul va ieși foarte scurt și nu-mi doresc asta, așa că mai facem o misiune. Să nu avem și noi videoclipuri scurte. Oh my god, ce față are. Nu, dar pe bun, uitați-vă și voi ce boxeri are. Vai de capul meu. Acum minge? Nu pot să cred, n-am minge. Nu am minge. A, uite-mă pe ăștia ce-mi dau mingea. Look who's here, it's Running Man. What you think, he back on the set? I told you that. Hey, wait up. Nah, thought you. A, aici cred că facem graffiti. Da, mă, cu graffiti-ul acum. Idlewood. Salut băieți. Hai să mergem și noi pe banda noastră. Watch for those rollers as I attack. You go get them, and I'll keep the engine running. Asta trebuie să vopsesc pe aici. Ce ciudat e să-ți vopsească cineva graffiti, e casa ta, propria ta casă. E ciudat totuși. A, da, aia este acolo. Da. Merg la mașina lui Sweet. Lui Bomboană. Oh my god, acum la teritoriile gangsterilor. Aha, acolo. Uite pe ce-ți dă la jos din mașină. Mă, și bă, bătrâne de aici, tu-ți gura, mă. Nu, poliția! A, bine că a făcut dreapta, că acum aveam o stea de poliție. Mamă, câți gangsteri, ești nebun? Scuzați-mă dacă ați auzit o muzică pe fundal, era doar telefonul meu. Aoleu, ăștia.
Își prins și pe ei. Ce dracu. What the fuck? Nu, nu. Ăștia. Yeah, that's the best you got? Oh my god. Fugi. Așa. A, gata, am scăpat și de poliție. A, uite pe aici. Oh my god, să nu știe să nimerească un gard. Cât e? E 5 jumate, e 5 jumătate. Bun. Deci de acum încolo, când o să am misiuni prea scurte, o să fac doar 2 misiuni. Să nu fac nici videoclipuri de jumătate de oră, dar nici videoclipuri de 5 minute. Să fie 10 sau 15 minute. Hai că vine și Sweet cu mașina la fel de distrusă. Unde e? Uite-l. That guy tried to kill me. Get us back to the hood, CJ. Oh my god. Mă întreb ce caută ăla pe jos? Deci e clar. Sweet. CJ, I warned you. Ce n-ai mai făcut? Chiar mă întreb, unde a mers ăsta? Să mai șpreze alt cartier. Oh, stânga. Unde a mai șpreat el altă parte? Că a zis că se duce în altă parte să facă grafitiuri. Like riding bike, ain't it, boy? Așa, am câștigat și niște bani. Am masa de grafiti în mână. Era mișto, uitați aici la consolă dacă se schimba uneori jocul. Să nu mă joc același joc cu avioane spațiale. Pur și simplu. Așa. Bun, cam atâta și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. O să ne vedem data viitoare cu un alt episod, alte misiuni. Îmi sună telefonul. Fac. Ia, măcar să vedem. E ofițerul ăla idiot. Bine, cam atâta și cu acest episod. Sper că v-a distrat. Ne vedem data viitoare. Pa!